Doamne Dumnezeule, astăzi vin înaintea Ta cu inima plină de smerenie și recunoștință, știind că Tu ești sursa tuturor binecuvântărilor noastre. În acest moment de liniște, mă rog pentru familia mea, cerându-ți ajutorul, pacea și protecția Ta divină. Tu ne-ai creat să trăim în iubire și armonie. Dar, Doamne, recunosc că uneori ne luptăm cu greutăți, neînțelegeri și poveri care par prea mari pentru noi. Te rog, ia asupra Ta aceste poveri și ajută-ne să găsim soluții, liniște și vindecare. Doamne, adu pacea Ta în casa noastră. Alungă orice formă de conflict, supărare sau tensiune care ar putea apărea între noi. Ajută-ne să comunicăm cu respect și dragoste unii față de alții. Să fim răbdători și blânzi, chiar și în momentele de încercare. Îți cer, Doamne, să binecuvântezi fiecare membru al familiei mele. Pentru cei care sunt slabi, dă-le putere. Pentru cei care sunt îngrijorați, dă-le liniște. Pentru cei care se simt pierduți, arată-le calea. Și pentru toți, Doamne, dă-ne credință și speranță să mergem înainte, știind că Tu ești cu noi în fiecare clipă. Te rog să ne ierți greșelile, atât cele mari cât și cele mici, și să ne înveți să ne iertăm unii pe alții, așa cum și Tu ne ierți pe noi. Ajută-ne să fim mai buni, mai iubitori și mai înțelegători, astfel încât să trăim în armonie și să fim un exemplu al iubirii Tale divine. Doamne, mă rog pentru protecția Ta. Apără-ne de orice pericol, atât fizic cât și spiritual. Fii scutul nostru împotriva oricărei răutăți și călăuzește-ne pașii pe cărarea dreptății. Îți mulțumesc, Doamne, pentru binecuvântările pe care deja ni le-ai oferit. Mulțumesc pentru sănătatea noastră, pentru dragostea care ne unește și pentru fiecare zi în care ne trezim, sub privirea Ta plină de milă. Doamne, chiar și atunci când viața devine dificilă, aleg să mă încred în Tine. Știu că planurile Tale sunt mai mari decât pot înțelege eu și că tot ce îngădui în viața noastră are un scop. Ajută-mă să am răbdare și credință, chiar și în mijlocul încercărilor. În acest moment, aleg să predau familia mea în mâinile Tale sfinte. Știu că Tu ne iubești mai mult decât putem noi înțelege și că vei lucra în viețile noastre pentru binele nostru. Doamne, umple casa noastră cu prezența Ta. Fă-ne să fim un exemplu de iubire, bunătate și credință pentru cei din jurul nostru. Ajută-ne să creștem împreună în relația noastră cu Tine și să devenim o familie unită, care Te onorează în tot ceea ce face. Îți mulțumesc, Doamne, pentru că mă asculți și pentru că știu că vei răspunde rugăciunilor noastre. În numele lui Iisus Hristos. Mă rog. Amin. Dacă această rugăciune a adus liniște în sufletul tău, te invit să apeși butonul de like și să distribui acest videoclip cu cei dragi. Abonează-te la canal pentru mai multe rugăciuni și mesaje inspiraționale. Împreună putem aduce mai multă lumină și credință în casele noastre. Dumnezeu să te binecuvânteze pe tine și familia ta.